Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor. Apostroful astăzi. Le-am rămas dator cu o bucată de răspuns Alexandrei și lui Marius Cârneală, așadar am mai vorbit de ei într-o emisiune anterioară, așadar apostroful. Ce este apostroful? Apostroful marchează, cică, și e corect, deci marchează absența accidentală a unor sunete, evident și a unor litere, că dacă marchează numai sunete, atunci noi nu-l auzim pe apostrof. Pe apostrof noi trebuie să-l vedem doar în scris. Așadar, marchează absența accidentală a unor sunete și implicit, deci și a unor litere, în pronunțarea neliterară, populară, familiară și în alte situații, că sunt unele situații unde el apare la locul lui corect, fără să fie exprimare populară și o să vedeți îndată despre ce este vorba. De exemplu, las că te știu eu, las că. Las că te știu eu. Sau, m-am mare. De la domnul Goie și din altă parte. Sau lucruri pe care le auzim și chiar le scriem noi prin presă. Ministrul lupește, scriindu-se acest lu cu apostrof pentru că lipsește aici un i. Îl pun în paranteză ca să-l vedeți și dumneavoastră. Sau la Moroșeni, Ion a nost. Ion a nost, da? În loc de a nostru. Se întâmplă adesea în stilul publicistic, mai ales, să scriem din cauza spațiului, pentru că, sigur, spațiul a devenit tot mai restrâns, nu mai scriem, de exemplu, numele anilor complet. Și atunci spunem apostrof, deci să scriu o leacă mai tare, așa, apostrof și scriem 48, de la 48, Revoluția de la 48, sau Constituția din 923 și așa mai departe. Mai apare apostroful și într-o serie de construcții străine. De exemplu, ține minte tot de la Caragiale, five o'clock. Da, am scris cu capa, scuzați. Așa, clock. Iarăși să nu mai fac greșeli, mai bine mă uit. Deci, o clock. Așa, ca să nu greșesc. Mai avem o serie de nume care apar în presă, precum McPerkins, Bare McPherson pe la mașini. Mai folosim apostroful când marcăm prim. De exemplu, număr prim. Sau 12 minute. Uneori apostroful este dublu, de exemplu 53 secunde. Trecem mai departe. Astăzi vom vorbi despre cuvinte accentuate aiurea. Oameni buni, lucrul acesta se vede treaba că este foarte greu pentru vorbitorii limbii române. Ca să nu vă plictisesc, voi citi doar cuvintele accentuate corect. Arșiță, avarie, adulter, azbest, bitum, bivoliță, bolnav, bordeaux, butelie, caracter, cavalerie, infanterie, călugăr, călugăriță, companie și companie. Sunt două lucruri diferite. Diplomă, Doberman, Dobrogea, dar Dobrogean, doctorand, dar doctoriță,
dușman, editor și nu altfel. Februarie, fenomen, ferigă, furie, frânghie, ianuarie, indigo, lapoviță, prepeliță, luminație, dar luminăția ta. Matur, miros, prematur, prevedere, ei, cu prevedere acesta e o istorie întreagă. Prevederi și nu altfel. Rămâneți cu bine și nu altfel. Regizor, rucsac de care am mai vorbit, sever, simbol, stabil și stabil. Sunt două cuvinte diferite. Suntem, sunteți, unic. Deci, atenție la aceste accente. O serie de cuvinte ca antic, de exemplu, antic poate fi pronunțat și antic, pretențios, academic, gingaș, venit din limba maghiară, gengeș, cred că nu l-am pronunțat greșit, unde accentul pică pe i, s-a mutat, a migrat accentul pe ultima silabă, gingaș. Intim și intim, jilav și jilav, penurie, profesor și profesor, trafic și trafic, unul în engleză, unul în franceză, hatman, hatman. Deci sunt permise ambele pronunțări. Așa le permit dicționarele, până când ele se vor stabiliza într-un anume fel. De multe ori accentele diferențiază cuvintele la omografe. De exemplu, companie, companie drept și a ține companie cuiva drag. August, lună și Augusta lui, figură, poetic, nu? August, măreață, da? Luminoasă. Director, de firmă și punct, semn, director. Imobil și imobil. Înapoia și înapoia. Paralele și paralele, paralele. Copii și copii. Dar despre omografe vom vorbi într-o emisiune specială altă dată. Haideți să ne mai minunăm de o serie de lucruri care apar în ultima vreme în vorbirea curentă și mai ales unde mă uit eu adesea la televizor, unde întâlnim niște calcuri, să zicem, niște tembelisme, scuzați, după limba engleză. De exemplu, în loc de părinte de pacient sau părintele pacientului, zicem părinte pacient. Asta e calitatea celui în cauză. Tată copil în loc de tatăl copilului. Picioare porc găsim la magazin. Aripi găină în loc de picioare de porc, picioarele porcului, aripi de găină. Carne curcan. E un tip sau e de curcan? Pâine vatră. Bere halbă, bere pahar, vin odobești, palincă zalău și toate celelalte scrise fără prepoziția de, evident, modelul fiind cel existent în limba engleză, pe care copiii o învață de la grădiniță și o duc, iată, mai departe și după aceea îmbolnăvesc cu limba engleză limba română. Fenomenul acesta este aproape generalizat, din păcate. Dacă vă uitați la etichetele care însoțesc mărfurile pe care le cumpărăm noi din magazine, aveți dimensiunea exactă a stricăciunilor de limbă. Se răspândesc și unele calcuri sintactice, construcții traduse din engleză și neconforme cu tiparele românești. Mai exact, uită să le traducă corect în limba română și atunci pun în locul cuvintelor englezești cuvinte românești și iată că avem o limbă într-un format care nu încadrează deloc corect cuvintele românești. Mă contactați mai departe pe Facebook,
lăsați-mi adresa, lăsați-mi eventual și numele și adresa, nu răspund anonimelor, o spun de la început. Deci clicați pe Petru Tomegea și atunci va apărea acolo mesaj sau message, cum e setat calculatorul dumneavoastră, și scrieți ce vreți dumneavoastră să abordez într-o emisiune viitoare. Rămâneți cu bine, oameni buni!